Salutare și bine v-am regăsit pe canalul Flavius Tech. Am promis că o să revin cu un review mai amănunțit despre această tastatură. Este vorba de Keychron. Am vorbit despre ea, i-am făcut unboxing-ul data trecută și am vorbit mai pe larg, i-am făcut un scurt review. Dar acum, după ce am utilizat o perioadă, zic eu, suficient de lungă cât să-mi fac o părere despre această tastatură, am zis că o să vin și cu un review mai amănunțit, să vă spun. În principiu o să mă axez pe părțile negative, pentru că toată lumea încearcă să promoveze orice tastatură și orice produs și încearcă să arate numai părțile pozitive. Eu încerc să mă concentrez asupra lucrurilor mai puțin plăcute la produse, nu neapărat pentru că sunt eu vreun ghiță contra, dar vreau să le punctez și părțile negative la produsele pe care le testez. Vorbind de tastatura aceasta de la Keychron, am spus data trecută, este o tastatură cu switch-uri lineare. Deci, din această perspectivă pot să spun că nu o recomand gamerilor. De ce nu o recomand? Pentru că pasul de apăsare și de activare a tastelor este foarte scurt la această tastatură, în special la switch-urile lineare. Dar la aceasta, în mod specific, nu prea aș recomanda-o pentru gameri. Unul la mână, pentru că sunt tastele low profile și nu e tocmai potrivit pentru un gamer să aibă tastatură low profile. Din punctul ăsta de vedere e odată un minus. Al doilea lucru care dezavantajează pentru gameri în această situație, la această tastatură, știu că vine din fabrică cu tastele lubrifiate, iar asta duce și mai mult la o apăsare accidentală a tastelor și duce mai mult ca sigur, dacă eu n-am reușit să mă adaptez la ea, care sunt obișnuit cu tastaturile low profile și am avut și Logitech G915, e drept că aceea era cu switch-uri tactile. Deci pentru gamer, dacă vreți totuși să aveți o tastatură low profile, chiar și aceasta, îi puteți modifica switch-urile tastaturii astfel încât să pasul de apăsare să fie altfel și presiunea cu care apăsați tastele și să se activeze să fie puțin mai mare. Pentru gamer e important să fie așa, pentru că pe acestea le veți apăsa mai mult ca sigur din greșeală în jocuri și nu o să vă placă deloc. Bine, e posibil să vă și adaptați la acest stil de tastatură, dar pentru gameri nu recomand în special aceste switch-uri și cu precădere această tastatură, că vine, v-am spus, switch-urile sunt de fabrică lubrifiate și se apasă foarte ușor și veți accesa tastele accidental mai mult ca sigur. Dacă eu am făcut lucrul ăsta, care sunt obișnuit cu tastaturile low profile, am mai avut și pe cea de la Logitech G915, cu atât mai mult. Am zis data trecută când am făcut unboxing-ul că lumina este puțin mai fadă decât la Logitech G915. Îmi păstrez convingerea că este puțin mai slăbuță, dar atunci când am testat-o eu, când am făcut unboxing-ul, era descărcată sub 25% și își reduce intensitatea luminii cu cât este mai descărcată tastatura, ca să-și prezerve bateria, să puteți să o folosiți pe o durată mai îndelungată. Vorbind despre baterie, apropo de baterie, bateria ține, pot să zic că puțin mai mult decât la Logitech G915, dar nu cu foarte mult mai mult, dar cred că și motivul pentru care ține mai mult este că intensitatea luminii este puțin mai fadă la această tastatură. S-ar putea să fie o intensitate mai joasă, la maxim vorbesc, bineînțeles, când o veți da. Un alt lucru cu care nu m-am putut adapta, dar este foarte ușor de rezolvat acel minus la tastatura aceasta de față, este faptul că nu are un pas mai mare la reglaj. Ăsta e maximul care îl puteți regla în sus. Eu sunt obișnuit să fie puțin mai înaltă. Asta, al doilea punct negativ pe care aici îl văd tot la fel din punct de vedere personal, pentru că pentru unii s-ar putea să fie nu o să fie un impediment așa de mare și nu pot să fac referire la toată lumea cum utilizează o tastatură.
Un alt lucru care m-a deranjat și n-am putut să sar de la tastatura de la laptopul meu, de la X1 Carbon, este Enter-ul. Aici este Enter-ul, e o tastă mică, e îngustă. La Lenovo am tastatură lată, este tastatură de tip L, dar aceasta se poate rezolva foarte ușor la tastatura asta, se poate rezolva foarte ușor modificând din soft tasta aceasta, să nu mai pună backslash și să nu mai pună backslash de pe tasta asta și am setat-o din soft să-mi dea Enter. Mereu o apăsam din greșeală Enter, o apăsam pe tasta de backslash. Deci nu e un mare, nu pot să zic că e un punct negativ pentru că se rezolvă din soft, dar totuși sunt două taste separate, nu este una întreagă pentru Enter. Deci asta ca o comparație cu ce sunt eu obișnuit și din nou este un lucru personal la care eu țin foarte mult pentru că obișnuindu-mă cu o tastatură mi-e greu să fac tranziția de la una la cealaltă. Cât despre tastat la această tastatură, mi-a luat puțin timp să mă adaptez și încă nu m-am adaptat complet, dar este foarte plăcută la tastat, la scris cel puțin este ideală pentru așa ceva. Dacă scrieți foarte mult la tastatură, este o tastatură care mai mult ca sigur vă va plăcea, mai ales dacă nu e cazul la voi și nu folosiți laptopul prea des și folosiți o singură tastatură. Odată ce vă adaptați la ea o să vă placă la maxim. Mai puțin pe partea de gaming, cel puțin nu cu aceste switch-uri, vă recomand să mergeți pe niște switch-uri tactile, pentru că sunt mai potrivite. Dacă țineți neapărat să aveți o tastatură low profile și vreți să o folosiți și la gaming, nu mergeți pe varianta lineare, mergeți pe tactil. Un alt lucru care mi s-a părut interesant este la baterie, cum să verificați bateria aceasta, are combinații, foarte multe combinații de taste, nu o să stau să le dezbatem pe toate că sunt foarte multe, dar ce mi-a plăcut totuși la tastatură este că prin combinația de cheia de funcție, tasta de funcție și cu B, apăsați pe B și o să vă arate pe cifrele de la 1 la 0 cât este de încărcată bateria, 0 fiind maxim încărcată când se aprind LED-urile acestea și 1 evident când este descărcată la maxim și se face și roșu. Deci așa verificați, doar că nu puteți să verificați când e cablu băgat. De ce am un cablu băgat? Să vă explic de soft. Și aici am un punct negativ cam mare pe partea asta de software. Ca să conectați softul la această tastatură, se conectează prin online, prin site. Iar pentru mine asta e un red flag, dacă vreți să spun pe cinstită, mi se pare foarte riscant din punctul de vedere al keyloggerelor. Puteți să riscați, poate cineva să interfereze cu website-ul respectiv și să vă instaleze un keylogger pe tastatură și să vadă absolut tot ce tastați pe această tastatură. De asemenea, când vă logați pe un cont, acel keylogger vă înregistrează fiecare apăsare de tastă, inclusiv parolele pe care le dați. Iar din punctul ăsta de vedere mi se pare un risc. E drept că și Logitech și celelalte tastaturi au softuri individuale și pot fi instalate pe Windows, dar acelea nu au nevoie de conexiune la internet. Asta, din păcate, se conectează numai prin website-ul launcher.keychrome.com, o să vedeți aici pe ecran, așa vă conectați la tastatură, dar trebuie să aveți neapărat cablu, deci nu merge wireless să intrați în softul tastaturii. Apăsați aici pe click pe connect, aici vă va afișa tastatura pe care o aveți voi, în cazul meu e K1 version 6. Apăsați pe connect și ar trebui să vi se conecteze la softul tastaturii, dar repet, acesta este pe website. Deci din punctul de vedere al securității mi se pare o bilă mare negativă pe care o dau tastaturii. Dacă era un soft instalat pe Windows era mai ok, dar și acelea pot interfera și să fie instalate diferite aplicații de tip keylogger ca să vă înregistreze tastele. Spuneam de taste, de aici vă setați din keymap, aveți în stânga aici vedeți backslash-ul acesta de aici de pe tastatură, l-am setat și este pus pe Enter.
puteți să setați, să schimbați ordinea la taste pe care vreți voi. Mai aveți aici backlight, puteți să vă setați tipul cum să lumineze, aveți mai multe moduri, 22 de moduri de iluminare color, multicoloră, puteți să-i reglați intensitatea, luminozitatea tastaturii, mai puternic sau mai slabă și cât de rapid să fie acest efect pus. Mai aveți aici al treilea tab este pentru macro, iarăși este pentru gamer mai mult aici, care vă jucați mai mult la tastatură. De aici puteți să vă setați macrourile. Eu cel puțin mie îmi plăcea să am macrourile la jocurile pe care le jucam în trecut, MMORPG, le puneam pe F-uri, majoritatea le jucam de pe F-uri, dar macrourile importante le țineam pe la sfârșitul F-urilor. Așa, aici aveți firmware update, dacă în cazul în care vreți să faceți update de firmware, tot din această aplicație, din acest website puteți să-i faceți toate setările. Wireless firmware, din nou key test, aici puteți să testați tastele, cum ele se și aprind, are și efecte de sunet, bug report, aici nu e mare lucru. Deci cam atâta. Softul e destul de simplu și scurt și la obiect, ca să spun așa. Ce e mai complicat aici la macro, să puteți să vă faceți butoanele de macro, puteți să le setați, să vă deschidă anumite, nu știu, aplicații sau vreți să deschideți din F, dintr-o combinație de taste, vreți să deschideți, nu știu, playerul de filme sau altceva, nu neapărat de gaming. Macro poate fi folosit la orice. Bun, cam atât și despre soft. Astea am spus minusul legat de soft. Cât despre tastatură și despre feeling-ul, cât despre tastatură, mai este un lucru care nu-mi place. Este acest buton de toggle de Bluetooth, când vreți să-l puneți pe off sau pe Bluetooth sau pe USB. Are 3 moduri acest buton și este foarte mic și foarte greu de apăsat. Să-l duceți pe off, mereu se duce câte 2 puncte. Uite, deja l-am pus pe USB din greșeală. Are 3 moduri acest butonaj și e foarte mic și e foarte greu să-l prindeți pe mijloc când vreți să opriți tastatura să nu vă consume. Și încă un lucru negativ care e foarte mare din punctul meu de vedere. Tastatura are un auto shut off ca să prezerve bateria și este pus, puteți să-l setați de la 10 minute în sus. Aici este un mare minus, pentru că eu aș fi vrut să-mi setez acea setare de auto oprire ca să nu consume bateria, să fie undeva la 1 minut și nu puteți să-i setați decât de la 10 minute în sus. Mi se pare o prostie să stea aprinsă după ce ați, nu știu, ați stat ultima dată, ați apăsat ultima tastă, va sta pornită cu ecranul, cu LED-urile pornite timp de 10 minute ca să se oprească singură. Este un mare minus și aș vrea cumva să fie făcut în softul ei, cumva să-i poți seta acel timp, pentru că acum se poate seta doar din combinații de taste, dar repet, nu poate fi decât minim 10 minute setat acel auto timer. Deci încă un punct negativ. S-au adunat cam multe minusuri la această tastatură, dar în continuare să știți că îmi place cum se tastează la ea și continui să zic că e nesuperioară comparativ cu G915 de la Logitech. Prin simplu fapt că tastele și switch-urile sunt mult mai de calitate, iar tastele, materialul de confecționare este nesuperior comparativ cu Logitech, și chiar dacă o veți folosi la gaming, mai mult ca sigur va avea durată de viață mai mare decât Logitech. La Logitech am estimat încă de când am cumpărat tastatura, am și spus, pentru că marketingul Logitech spunea că e bună și pentru gameri. Iar eu, exact când am cumpărat-o, am și spus, tastele astea nu vor rezista mult și n-a durat mai mult de 2 luni după ce am făcut eu, după ce am luat tastatura, au început să se strice toate tastaturile Logitech G915, în sensul să se rupă fizic switch-urile de la ele, au început să se rupă pentru că aveau alt mecanism de fixare pe switch a tastelor.
și era evident că se vor strica în timp dacă sunt folosite la gaming. Cam atât am avut să spun despre această tastatură. Nu știu, poate o să revin pe viitor dacă o să am probleme cu ea de ordin tehnic sau dacă fizic, dacă se rupe vreo tastă sau vreun switch se defectează, o să mai revin cu un review după o utilizare după un an, doi, să vedem cât de mult mă va ține această tastatură. Mâine vă veți reîntâlni săptămâna viitoare. Flavius vă salută, pe curând!